Bună ziua, dragilor! Uitați, un nou Mega Pig aici. Vom face un mega episod. Momentan doar un opening. Sper să vă placă. Haideți să deschidem Mega Pig-ul. Nu uitați de follow, like și subscribe. Și haideți. Yes, te rog multe. Bine, mă! 99 de blinguri, 400 de points-uri, 200 din astea mov. Bine, mă, 19 star drop-uri. Ce să văd? Nu te așa din toate. Pe taci, mă. Bă, fă. Pe taci, mă. Medic! Ce să văd? Mythic! Ce prostie să-mi... Rare. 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 O pot face multicola? Super rare. Haideți. Rare, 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 rare și Rare. rare. Rare, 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 rare. Rare. Am avut noroc cu super rare-ul ăla. Rare, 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 rare și rare Rare. pariu. Hai, încă o legendară, încă un rare, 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 rare și rare. Bă, numai rare, bă, epic, epic. Oh my god, Epic. epic. Rare, rare, rare. Rare. Rare, super rare. Și super rare. Rare, super rare. Epic. Epic și... Epic. Epic. E ok și așa. Rare, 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 rare și rare. Haideți, haideți, haideți. Rare, rare, rare. Epic. Epic. Ceva? Super rare. Super rare și... Super rare. Rare, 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 rare. Epic. Încă unul, frate. Câte epice, dar nici un legendar. Nici un legendar astăzi. Atât a fost tot. Din păcate, asta a fost tot. Dar mai avem încă un legendar pentru voi. Haideți, puneți acolo în comentarii ce credeți că pică. 3, 2, 1 și... Star Power. Haide ca Star Power. Bătaie de joc, pur și simplu bătaie de joc. N-am niciun brawler nou. Nu mai am cu ce mă juca. Deci probabil, nu știu, momentan vom încheia seria asta. Vă mulțumesc, follow și subscribe și like, pa!